Bine v-am găsit, de data asta din Delft, de la noul meu serviciu. Recent a apărut raportul EPG. De ce se stinge lumina în România? De ce se repetă crizele energetice în România? M-am inspirat din acest raport ca să înțeleg și eu ce se întâmplă acum cu criza energetică. Urmărește videoul până la capăt ca să vezi de ce, deși România are aproape 19 gigavați instalați, producția internă maximă din aceste zile a fost de numai 6,9 gigavați. Și de ce, la vârful de seară din 5 august, i-au lipsit aproape 1,9 gigavați, care ar trebui să fie acoperită prin importuri, generând astfel o criză de care vorbește toată lumea. România trece momentan printr-o criză energetică, una foarte specifică. Nu ne lipsește neapărat energia pe durata întregii zile, ci puterea disponibilă exact în orele de vârf. Populația și companiile au fost rugate să reducă voluntar consumul seara. Dacia și Ford au oprit producția între 3 și 19 august, într-un interval care coincide cu perioada lor de mentenanță, reducând consumul național cu aproximativ 200 de megavați. Unul dintre cele două reactoare de la Cernavod a fost oprit din cauza nivelului foarte scăzut al Dunării, ceea ce a însemnat pierderea a aproximativ 700 de megavați de producție constantă. Și se vorbește și despre oprirea celui de-al doilea reactor. Guvernul a declarat stare de alertă energetică pentru luna august. La București a fost introdus un plan de reducere a consumului public, iar pe Dunăre s-au făcut intervenții pentru redirecționarea unei părți din debit către zona de captare a centralei nucleare. De ce se întâmplă toate acestea? Cauza imediată este situația meteorologică excepțională. Seceta a redus debitele râurilor și ale Dunării. Din această cauză, hidrocentrale produc mai puțin, iar centrale răcite cu apă, cazul Cernavodă, sunt limitate sau oprite, din motive de siguranță determinate de lipsa apei. În același timp, în această perioadă secetoasă, vântul a fost foarte slab, iar producția eoliană a coborât uneori aproape de zero, exact seara, când consumul creștea. De unde vine seceta? O cauză ține de circulația atmosferică. Atunci când o presiune ridicată se instalează peste o regiune, cum e cazul acum cu Europa, acolo cad mai puține ploi. O altă cauză o reprezintă perioadele prelungite de temperaturi ridicate, care usucă solul prin evaporare. Peste acestea se suprapune încălzirea climatică, produsă de activitatea umană, care ridică temperatura medie, inclusiv a fiecărui astfel de episod. Cu cât temperatura aerului este mai mare, cu atât aerul poate susține o cantitate mai mare de vapor de apă, ceea ce amplifică evaporarea apei din sol, precum și evapotranspirația plantelor, apa eliminată de plante mai ales prin frunze sub formă de vapori. Astfel, atunci când perioadele cu temperaturi ridicate se combină cu precipitații puține și cu durate mai lungi, solul pierde mai multă apă, iar seceta, fenomen climatic, devine mai severă. Așa că, dragi prieteni, nemții, austriecii sau ungurii nu ne-au furat apa din Dunăre. Deficitul de apă este regional, iar nivelurile râurilor au scăzut în mai multe state europene. Fiecare țară încearcă să-și administreze propriile rezerve și propriul sistem energetic. A susține că seceta din România a fost produsă de vecini înseamnă să înlocuiești o problemă hidrologică și climatică reală cu o poveste conspiraționistă. Pe de altă parte, schimbările climatice nu sunt singura cauza episodului actual, dar contribuie la accentuarea lui. Și tot la capitolul mituri, a continuat să nege efectele schimbărilor climatice, chiar și atunci când le simțim pe pielea noastră, înseamnă să refuzi pregătirea pentru anii care urmează. Nu e o problemă de preferință politică, ci una tehnică, iar problemele tehnice se rezolvă cu măsurători, investiții și calcule economice. Graficul acesta este extraordinar, pentru că ne arată imediat cum s-a schimbat sistemul energetic. În 2010, România avea aproximativ 16,8 gigavați instalați. Avem în jur de 7,5 milioane de gospodării, ca simplu ordin de mărime. Asta ar însemna puțin peste 2 kW instalați pentru fiecare gospodărie. Desigur, aproape jumătate din electricitate este folosită de industrie, servicii și infrastructură, iar centralele nu funcționează toate simultan la puterea nominală. Comparația ne ajută doar să înțelegem scara. În 2010, aproape 5,8 gigavați erau instalați în centrale pe cărbune, aproximativ 3,8 gigavați în centrale pe gaz și alți combustibili, 1,3 gigavați în nuclear și aproape 5,9 gigavați în hidrocentrale. Eolianul și solarul erau aproape inexistente. Totalul era de aproximativ 16,8 gigavați.
În 2026 structura arăta cu totul diferit. Aproximativ 1,6 GW în cărbune, 2,3 GW în gaze și alte hidrocarburi, 1,3 GW în nuclear, 6,3 GW în hidro, 3 GW în eolian, 3 GW în solar și 0,1 GW în biomasă. În iulie, capacitatea solară din parcurile mari a ajunsese la aproximativ 3,7 GW, iar bateriile la aproape 0,9 GW putere instalată. Separat, prosumatorii ajunseseră la aproximativ 3,7 GW putere instalată, dar ei nu sunt incluși în graficul de 19 GW. Așadar, puterea instalată netă a crescut de la aproximativ 17 GW în 2010 la aproape 19 GW în 2026. Dar structura s-a schimbat radical. Cărbunele a scăzut, iar în locul lui au apărut aproximativ 6 GW de eolian și solar, surse care produc variabil. Aici este cheia problemei. Când spunem că România are aproape 19 GW instalați, nu înseamnă că poate livra 19 GW în orice secundă. Hidrocentrale depind de apă, eolienele depind de vânt, panourile depind de soare. Unele termocentrale sunt în conservare sau în reparații. Și dacă luăm gazul, puterea instalată poate induce în eroare. O parte importantă a celor aproximativ 2,3 GW provine din centrale care produc simultan atât electricitate cât și căldură pentru sistemele centralizate. Vara, când cererea de căldură este mică, multe dintre aceste unități sunt oprite sau funcționează limitat. Ele nu produc electricitate. De aceea, în primele zile din august, centralele pe gaze au urcat la numai aproximativ 1,45 de GW. Desigur, pachetul de surse energetice este gândit să acopere necesarul pe parcursul întregului an. Atât iarna, când consumul crește pentru că vrem să ne încălzim, cât și vara, când vântul bate mai slab în eoliene. Potrivit raportului EPG, vârful de putere cerută de consumatori ajunge vara la aproximativ 7-8 GW, iar într-o zi foarte rece de iarnă poate depăși 9 GW. Și atunci apare întrebarea: de ce am trecut bine prin iarnă și acum, când avem nevoie de mai puțină putere, avem probleme? Răspunsul simplu este seceta prelungită. Lipsa apei face ca hidrocentrale să dea puțină energie și lipsa vântului face ca eolienele să pățească la fel. Să luăm un exemplu. Seara zilei de 5 august. La ora 21:30, consumul României era de aproximativ 7,7 GW, iar producția internă era de numai 5,8 GW, deși avem aproape 19 GW instalați. Diferența, de aproximativ 1,9 GW între cerere și producție, a fost acoperită prin importuri. La acel moment al serii, hidrocentrale furnizau 2 GW din cei 6,4 GW instalați, o treime. Centrale pe hidrocarburi, în principal gaze naturale, 1,4 GW din 2,3 GW, cărbunele, 1 GW din 1,7 GW, reactorul nuclear rămas în funcțiune, 0,7 GW din capacitatea nucleară totală de 1,4 GW, bateriile, 0,6 GW din 0,9 GW, iar eolienele și solarul aproape zero. Nu a bătut vântul și nu era lumină. Să ai doar o treime din puterea instalată în hidrocentrale disponibilă, adică un minus de 4,4 GW, o producție eoliană aproape de zero, adică un minus de 3 GW și doar jumătate din capacitatea nucleară în funcțiune, asta înseamnă un impact enorm. Nu este de mirare că importurile au acoperit aproape un sfert din puterea necesară în acel moment. În timpul unei crize energetice, cea mai rapidă și ieftină măsură este reducerea voluntară a consumului în orele de vârf. Asta nu înseamnă întoarcerea la întreruperile obligatorii din vremea lui Ceaușescu. Atunci electricitatea era oprită în case fără ca oamenii să fie întrebați, iar o parte importantă a energiei era direcționată către industrii energofage și adesea ineficiente. Astăzi este ceva voluntar. Pornești mașina de spălat înainte sau după vârful de seară. Desigur, ne-ar fi ajutat să avem tarife dinamice. Dacă pentru consumator electricitatea era mai ieftină la prânz, când solarul produce bine oricum, consumatorul ar fi folosit atunci mașina de spălat, chiar și dacă nu era acasă, pentru că poate să fie programată. Pentru aceasta însă sunt necesare contoare inteligente. În România, numai aproximativ 35% dintre consumatori au asemenea contoare. Prosumatorii sunt o parte importantă a unei soluții pe timp de criză. Capacitatea lor a crescut de la aproximativ 0,6 GW în 2022 la circa 3,7 GW în iulie 2026, dar energia se produce mai ales la prânz. Fără baterii, surplusul nu poate fi mutat seara.
România are aproximativ 0,9 GW putere instalată în baterii. La vârful din 5 august, acestea au livrat puțin peste jumătate, o contribuție importantă, dar insuficientă pentru a acoperi deficitul de aproape 1,9 GW. Comparația cu Bulgaria este relevantă. Bulgaria dispune de mai multă stocare și poate cumpăra sau absorbi electricitate ieftină la prânz, apoi o poate livra seara. La nivelul anului 2026, Bulgaria a depășit 3 GW putere și se apropia de 9 GWh capacitate energetică în baterii. Asta înseamnă că poți extrage din bateriile încărcate energie timp de 3 ore, la puterea de 3 GW. Pe viitor, ideea este simplă. Gândește economic. Ce înseamnă să gândești economic? Înseamnă să faci calcule exacte ca în fizică, fără populisme. În cazul de față, a explodat din partea opoziției ideea să repornim centrale pe cărbune și chiar să punem asta în lege. Mai exact, să condiționăm închiderea lor de finalizarea capacităților care ar trebui să le înlocuiască. Atenție, pe termen foarte scurt, într-o urgență, pornirea unor grupuri disponibile chiar ajută sistemul. Dar să reintroduci cărbunele în strategia energetică a României, asta este, cred eu, populism. De ce? Deoarece cărbunele a rămas scump. La ora actuală, centrale pe cărbune din România sunt vechi și uzate. O parte din ele sunt în conservare, iar ca să repornești o unitate aflată în conservare, îți trebuie foarte mult timp și foarte mulți bani. Costurile de mentenanță sunt mari. În zilele de criză din 3-5 august s-a produs cam jumătate din puterea instalată. Cât costă energia produsă din cărbune? În general, dublu sau chiar mai mult decât solarul. Bine se va spune, dar solarul nu produce seara. Atunci investim în baterii și tot iese mai ieftin. O analiză recentă arată că energia produsă din lignit ajunge comparabilă ca preț cu energia scumpă pe care o importăm seara din bateriile bulgărești. Ideea este că producerea energiei din cărbune a rămas scumpă, pe când celelalte tehnologii s-au îmbunătățit și produc energie mai ieftină. Mai e un lucru când vine vorba de cărbune. Suntem în Uniunea Europeană, iar Uniunea Europeană are o politică de decarbonizare. În Uniunea Europeană, dacă produci energie din combustibili fosili, cărbune sau gaz, plătești. Sunt un fel de amenzi construite pentru ca poluarea să intre în prețul energiei. Practic, pui în preț și ce strici? Atmosfera în cazul ăsta. Atenție însă, banii din aceste amenzi sunt refolosiți. Îi alimentează, printre altele, fondul de modernizare, din care România poate finanța rețele, baterii și tehnologii mai curate. România s-a angajat prin PNRR și prin legea decarbonizării din 2022 să elimine treptat producția de electricitate pe bază de cărbune până în 2032. În schimb, a primit acces la bani europeni pentru înlocuirea capacităților și modernizarea sistemului. Numai a doua cerere de plată din PNRR a avut o valoare de 2,8 miliarde de euro și a inclus jaloane legate exact de reforma asta. După mine, problema nu este că am decis să ieșim din cărbune. Problema este că sunt întârziate capacitățile de producție care trebuie să-l înlocuiască. Cum spune raportul EPG, am cerut bani pentru tranziție, dar am amânat tranziția. Am promis centrale noi și rețele noi, iar multe proiecte au rămas în licitații, în avize sau pe hârtie. Sistemul nostru energetic este în mare parte de pe vremea lui Ceaușescu, gândit pentru un flux într-un singur sens. Câteva centrale mari produceau, iar energia pleca spre industriile, spre milioanele de consumatori pasivi. Acum însă avem nevoie de un sistem în care energia să curgă în ambele sensuri, pentru ca mulți prosumatori să pună energie în rețea. Numai că rețelele locale nu au fost proiectate pentru asta. Câte investiții sunt necesare în aceste rețele? Până în 2030, aproximativ 7 miliarde de euro pentru rețeaua de transport și în jur de 10 miliarde pentru rețele de distribuție, spune raportul EPG. În total, 17 miliarde de euro, desigur, defalcați pe mai mulți ani. De unde ar veni banii? Aproximativ 30% din factura de electricitate reprezintă deja costul rețelelor. Restul ar trebui să vină din Fondul pentru Modernizare, PNRR, REPowerEU și alte instrumente europene, dar, așa cum spune raportul EPG, proiectele avansează lent. Sistemul energetic din România este în continuă schimbare. Există centrale noi pe gaz, cum este centrala OMV Petrom de la Brazi, de 0,8 GW, pusă în funcțiune în 2012. Centrala Romgaz de la Iernut, de 0,4 GW, încă întârzie. Există și un proiect privat în localitatea Mintia, pentru o centrală pe gaz cu o putere de 1,7 GW.
Ea este acum în teste și ar putea începe să livreze energie până la sfârșitul anului. Dar stați puțin, nu e gazul tot combustibil fosil? Ba da, emite dioxid de carbon și plătește amenzi, certificate. Doar că o centrală modernă pe gaz emite considerabil mai puțin dioxid de carbon decât una veche sau una pe lignit și își poate varia producția mult mai rapid. Asta o face utilă. Apoi nuclearul. Unitatea 1 de la Cernavodă, oprită acum din cauza nivelului scăzut al Dunării, va fi repornită. Pe viitor se discută serios de unitățile 3 și 4, care ar aduce alte aproximativ 1,4 gigawatts de producție stabilă. Ar mai trebui mult mai multe sisteme de stocare pe baterii ca să preluăm solarul care produce mult la prânz și nimic seara. Cum pot alții, putem și noi, inclusiv prin prosumatori. Și ar trebui modernizate rețelele de distribuție, ca energia să curgă în ambele sensuri. Dacă apare o nouă situație ca cea din vara asta, atunci vom fi pregătiți. Nu am zis nimic de reactoarele nucleare modulare de la Doicești. Acolo se vor produce doar 0,46 gigawatts, adică puțin față de tot sistemul și încă cu incertitudini privind costurile, calendarul și finanțare. Va urma un video. După mine, situația este serioasă, dar nu gravă. Nu cred că are sens ca România să se întoarcă la cărbune. Putem folosi temporar grupurile disponibile într-o urgență, dar cărbunele este scump, ineficient, poluat și greu de menținut. Soluția este un sistem echilibrat. Unități noi pe gaz folosite flexibile, energie nucleară, eolian și solar, baterii suficiente, hidroenergie administrată prudent, tarife dinamice, contoare inteligente și rețele moderne. Criza de acum nu arată că avem un sistem energetic prost. Arată că am construit jumătăți din sistem, regenerabile, fără suficientă stocare și prosumatori fără rețele pregătite. Și acum putem înțelege cifrele de la început. Avem aproape 19 gigawatts instalați, dar în aceste zile producția internă maximă a ajuns la doar 6,9 gigawatts, iar în seara de 5 august ne-au lipsit aproximativ 1,9 gigawatts pe care a trebuit să importăm. Problema nu este câtă putere avem instalată pe hârtie, ci câtă putem produce și livra exact atunci când avem nevoie de ea. Nu pot să nu remarc cum, în esență, totul se trage de la o proprietate fizică. Energia electromagnetică se propagă cu viteza luminii, chiar dacă electronii individuale ai curentului electric se deplasează foarte încet. Producem energie, o transformăm în energie electrică și ea trebuie să ajungă instantaneu la consumator. Nu se poate opri pe drum. De aceea e nevoie de baterii, de lacuri de acumulare, de sisteme de stocare a energiei. Dar tehnologia avansează, trebuie doar ca și noi să ținem pasul cu ea. Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă și voi considerați că este util ceea ce fac, mă puteți susține pe Patreon. Acolo vă pot răspunde direct la întrebările voastre. Aveți prioritate în live-urile de pe TikTok și YouTube și vom face și live-uri dedicate pentru Patreon. Dacă nu v-ați abonat până acum la acest canal, o puteți face chiar acum, apăsând pe acest buton. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, numai de bine, la revedere!